prieteni și bine v-am găsit la primul meu vlog de pe canal. Am vrut să vă fac o surpriză cu o melodie dragă mie cântată la fluier. Am așa o idee despre ce o să fac pe canalul meu de YouTube, dar aștept și sugestiile voastre în comentarii. Abonați-vă la canalul meu de YouTube și distribuiți pe cât mai multe rețele de socializare, bușiți butonul de like pentru cât mai multe videouri, apăsați clopoțelul pentru notificări. Eu voi încerca să postez săptămânal în jurul orei 17. Eu am fost Andrei și ne vedem la un nou clip. Pa, pa!